Am venit pe singura apă din județ care e cât de cât pescuibilă. Pe unde trecem acum peste gardul Domnului? Să vedem dacă ne curge. Asta e scutura Andrei de Arde un pic. Păi eu ce ți-am spus? Dar pe unde dracu să mergem? Roata pe unde, frate? După ce m-am echipat tot, direct peste el mă urc. Dar nu are rost că te... Simți așa că te pișcă un pic. Na! Începem direct de la pescuit de data aceasta. Că am grădit aici un dom tot digu, numai bine nu mai poți să intri pe nicăieri. O să trebuiască să vin să văd dacă-s deschise barierele. Sunt cu ciprii, doar că ciprii se deplasează ceva mai finuți. Mai tiptil, ca să zic așa. Și am ieșit pe crișul negru. Pentru că în rest toate apele curgătoare din județ sunt praf, pulbere fină. E mai mult pământ decât apă în ele, toate sunt maro. Am primit un pont de la un prieten, sigur îl știți, pe Paul Bejan, care face woblerele Beju, cum că crișul negru ar fi cât de cât ok. Așa că am venit puțin pe crișul negru, vreau să peschim puțin la clean, avat, și apa arată mult mai bine pentru pescuit la avat. Cred că vom pescui la amândouă. Țineți-mi pumnii, pentru că... Vai de când am mai fost. De când am mai fost pe criș, tati. Ăsta e crișul copilăriei mele, dragii mei. Crișul copilăriei mele este ăsta. Probabil că voi pescui cu crancuri, culori din astea mai fluo. Crancuri însemnând woblerele acelea mai grăsune. Sigur voi intra prin apă, sper să nu pic sau să pățesc ceva. Voi lăsa camera aceasta aici, va filma continuu. Dacă o să vă uitați, o să vedeți că am pe mine un ghiozdan. Este un ghiozdan de la Decathlon, un ghiozdan care nu este deloc scump. Un super ghiozdan. Mi-a luat un picuț până să găsesc ce cutii se potrivesc în el. Dar odată ce am identificat ce cutii se potrivesc în el, vreau să vă zic că mi se pare super tare, în sensul că le am toate astea de care am nevoie la îndemână. În spate e burdușit cu năluci. O să vă las în descriere ce cutii am găsit eu că se potrivesc în acest ghiozdan în față, pentru că am căutat, nu o să vă mint. Am schimbat câteva cutii până să ajung la formula potrivită pentru acest. Opa! Hai că încep cu un chubby din ăsta galben, care se zice că e cea mai bună culoare de pescuit la clean of all time de la Lucky John. Bun. Minciogul nu știu cum îl iau când i-am luat agățătoare, am plecat pe viteză ca de obicei. Nu de altă, dar ploade numai și n-am știu dacă îl mai prindem în condiții optime pe acest primul lanseu, prima perucă. Sper că nu așa va continua toată ziua. Bate și vântul ca să fie treaba completă. S-a schimbat aici destul de mult locul față de cum îl cunoșteam. Opa, cred că am avut o
primă atingere sau am lovit o piatră, nu știu exact. Foarte multă iarbă pe aici pe substrat. Și la cum a fost apa anul ăsta mă și miră, sincer să vă spun. Nu știu cum de a reuși să se formeze, la cât de tulbure a fost apa în general. Am avut prim atac. Am avut primul atac. Din păcate nu sunt cu lanseta mea preferată pentru acest gen de pescuit. Putea să trebuiască să mă duc să iau o lansetă mai moale. Dacă mănânc așa cum am eu impresia că mănâncă, dar am avut prima prezentare, care cred că a fost Clean. Vreau să bag mâna în foc, dar cred că a fost Clean. Recuperez mai încet, liniar, să aibă timp să observe năluca. Am avut primul atac. Am uitat să vă reamintesc că ajută foarte mult propulsarea canalului, un like, un subscribe, așa că dacă nu spun și eu și nu cer prea multe, apăsați butonul ăla de like, bineînțeles dacă vă plac aceste episoade, dacă nu vă plac, dați-i pace. Foai, dar cum o dată la mai înainte. Acolo e un brâu de vegetație care îmi face nervișori. Aici mai dau vreo 10 mâini, mă duc mai jos. Orice comentariu este benefic pentru propulsarea canalului. Ce am vrut să spun mai înainte, am început să povestesc cum că nu sunt cu lanseta mea preferată pentru această aplicație, sunt cu o lansetă mai puternică. Asta pentru că ieri m-a convins cineva să mă despart și de aceea. Este vorba de cea care se găsește și la Marele Pescar, singura lansetă din două bucăți care se găsește și la Marele Pescar. Și anume Asava 67 LF2. Ca de obicei găsiți linkurile în descriere. Și sunt cu o lansetă mai puternică, cu o lansetă cu care în mod normal dau la păstrăv de lac. Este o lansetă pe un Blanc Fishing Art, este un 3-13 grame, dar duce ceva mai mult, adică duce până într-un 14 grame pentru genul ăsta de aplicații. Și nu, dacă o fi de avat, să pot să dau și la avat. Dau seama că dacă trebuie să dau cu năluși mai mari, recuperăm încet, finuț, liniar. Nu știu dacă asta e rețeta. Ce dor mi-a fost. Nu știu dacă asta e rețeta. Asta e rețeta. Primul pește pe ziua de azi. Să sperăm că nu o să ia niciunul până în stomac. Am uitat cleștele la mașină. Și de ce am impresia că ups, vom ajunge la mașină de curând. Clean pe crișul negru, dragii mei. Bineînțeles, direct Haira, fără drept de apel. Zicea cineva zilele trecute pe canal, într-un comentariu, că Haira va duce la dispariția clenilor de pe apele noastre. Dragii mei, nu Haira duce la treaba asta, ci oamenii care îs hapsâni și vor cu tot din adinsul să distrugă tot ce este în jurul lor. Și anume să rețină tot, indiferent de dimensiune și așa mai departe. Primul pește. Nu dau seama cât timp avem, dar o să încerc să mergem și mai sus. Mai este un repeziș din ăsta. Deodată hotărâ băiatul ăsta, dar chiar acolo în pragul ăla din mal. Vine așa o cuvă, platou pe mal aici la noi. Cred că dacă mă duc o idee mai jos, o să am iarăși prezentare. Dar înainte dau pe pragul ăsta. Vedeți, aici sunt cam la marginea pragului. Dacă calc mai încolo, deja îs jumătate de metru mai jos, mai sub nivel. Așa că înainte să fac încă 10 pași mai la vale, să dau un lanseu așa în lungul pragului. Și voi recupera liniar în sus, dar vizibilitatea în apă este sub orice critică.
Pescuiesc cu clasicul fluorocarbon care m-ați văzut pe screen, 0,165 mm, Raiglon, Rockfish, Roz, așa încât să se vadă cât mai bine. Fac o mișcare și mă duc un picuț mai la vale. Putem vedeți, e plin de vegetație din asta moartă. Cam nașpa. Ei. Că se lansează pe lună, când la Haira se adună. Recupera liniar, frumos, interesant, cât de cât. Uite-l! L-am luat. S-a agățat, l-am scos din agățătură. Tot un clenuț. Pus un chubby, că ăsta pot să-l țin mai sus. Un chubby de la Lucky John. Și pe lângă că l-am pus, i-am dat și o ancoră jos. Să mai arăt o configurație la ăsta, care merge foarte bine, dar tot așa în mal. Buza curentului mi-a dat. Mergem mai departe. Zona asta e cam ori prea bătută, ori ceva. Bună geanta asta de la Decathlon. Mi-a fost mai greu să găsesc niște cutii care se potrivesc aici în față. După vreo 2-3 comenzi online am găsit ce-mi trebuie. Eventual vă las în descriere și care e treaba cu geanta asta, pentru că este o geantă relativ ieftină și fain că poți să accesezi aici din borsetuța asta de la piept toate nălucile de care ai nevoie într-o zi de pescuit. În spate îți pui suplimentul. GoPro, după cum se vede, montat aici țiplă. Am uitat eu să-i pun un agățător din ăsta de minciog, așa că o să car ca fraierul minciogul în mână. Doi clenuți, micuți și am mai avut un atac. Da, aici e clar. La coate, Coate. Prea mănâncă băieții mei, clenuții ăștia preferații mei.
Imposibil să nu stea prin zonele astea. Știți cum arată? Imposibil să nu stea pe aici. Imposibil. Să nu văd o răpeală de avat. Imposibil. Repetă. E imposibil. Culoarea apei beton. Ui! Aici la vârful bățului. Să pun altă nălucă, să vedem. Am zis eu că nu mănâncă și dau așa destul de circumspecți băieții. Să văd ce să le mai dau. Pun un pil, că ăla bate mai mărunt, doar că ăla e cu riscul de agățare mai mare. Uite-mă cum s-a ridicat după ea și pe au zis ce-au calul. Deci e bun wobblerul, dar nu acum. Bun. Hai să facem așa. Deschidem asta, punem asta aici la îngesuială și luăm un pil și încerc să-i dau ancora de pe burtă jos. Bă, la botul bărțului nu dat. La boticul lansetei. Poate trebuie să dau și culoare mai naturală, să vezi atunci. Normal aș fi zis, ăsta s-a speriat, dar n-are de la ce naiba să se sperie. Da, da, nu vor băieții ăștia, trebuie să mai scot niște năluci cu vibrație mai măruntă, am impresia. Sper că asta să fie rețeta. Mergem la mașină și pe următorul loc unde ne vom opri, aia voi face. Hai să găsim pești. Am prins săptămâna trecută aici. Oh, șalul frumos. Un 4 kg. Fain. Șor, nu? Da. Ați văzut că se prinde pește pe aici. Bine, știam că se prinde pește, nu făceam eu griji din punctul ăsta de vedere. Am venit așa după masă scurtă să ne spălăm creierele, și eu și Cipri, că vâjie de la prea multe informație. Da, se prinde, no, șalău, avat, somn se mai prinde pe criș pe aici. Doar că astăzi, din ce mi-am dat eu seama, peștii nu prea vor să mănânce, nu se hrănesc, adică se ridică așa după nălucă, o atinge ginga și după aia nu se mai întoarce să-i mai dea niciodată, ever. Să insist puțin aici la cascadă, poate gubilesc un avat. O să vă arăt eventual ce mi-am pus cu mine în trusă, ce selecție mi-am făcut pentru ziua de astăzi. Vi le explic așa scurt și la obiect. După care mă duc și eu acasă cu Cipri, ne oprim la o înghețată ca băieții și ne conservăm energia pentru o altă zi. Pentru că ziua de astăzi am văzut, se pare că crișul negru se limpezește mai repede decât celelalte ape, așa că voi fi cu ochii pe el.
și zilele următoare, dar săptămâna următoare mă duc întâi la Dunăre și abia apoi revin pe aici. Pot schimba până luci, dar văd că degeaba. Că nu ei să fie, nu ei să fie. Cred că o încheiem de vreme astăzi. De altă, dar la ce culoare are apa nu se cere să fie întuneric sau vreme înnorată ca peștii să fie activi. Pe genul ăsta de apă peștii ar trebui să fie activi cam toată ziua. Dacă sunt activi, dar din ce mi-am dat eu seama, am impresia că nu sunt deloc activi, nici pe departe activi. Na, ultima mână și mă duc la Cipri și mergem să căutăm o înghețată undeva. Vreau că vă arăt înainte să plec ce am luat cu mine. Odată am luat o trusă cu minouri. Minouri sunt înălțile acestea, woblerele acestea cu profil lunguieți. Am luat Alexandra de 7, cu care am prins ultima oară la Dunăre. Am luat Hunter Soul de 6 și de 5. Bineînțeles, HMKL-urile de 65, Shed-urile MR și DR, de care nu mă despart. Aici am mai luat un Elbass Shad de la Iozuri și un de Bunyoro. Astea în principiu în caz că mânca avatul. Niște Kenhardt Hunter de 3 și de 4 cm. Kenhardt Pilu. Am pus în cele din urmă, am pus Pilot X-ul, dar e apa cam de adâncime cam mică pe aici. Alexandra mai micuțe, cele de 3, de 4 și de 5 cm, care am avut succes de foarte multe ori și pe aici și pe pâraie de păstrăv. Și încă câteva minouri, ceva mai finuțe, de la HMKL. Cam atât mi-am pus la îndemână, dar cum n-am avut activitate, n-am mai scos alte chestii, adică am dat și cu vibrație agresivă și cu vibrație mai puțin agresivă, dar fără rezultat. În speranța că nu o să cad pe pietre cu telefonul în mână, sunetul ăsta te încarci, ăsta îți încarcă bateriile. Ăsta te face să mergi la pipi, dar ăsta îți încarcă și bateriile. Ați văzut că nu a fost prea bine astăzi, deci să nu credeți că în toate partidele prind pește. Am prins 2 amărâți de clenuți, am mai avut câteva prezentări. Tot spera că poate găsesc o variantă să prind ceva, dar uite, Cipri râde de mine de acolo de sus. Râde de mine, bată-l cucu să-l bată. Dar a sosit vremea să încheiem și acest episod scurt, intens și fără pești. Vă reamintesc, ca de obicei, că ajută foarte mult un like, un subscribe, așa că nu uitați să vă abonați, să apăsați butonul ăla de like dacă vă plac episoadele. Gata, plecăm acasă. Scuzați, nu plecăm acasă, mergem la înghețată! Mergem la înghețată! Așa aș fi dat în ei astăzi. Așa aș fi dat în ei, dar nu i-a surâs norocul. 100%. Uite, pe drumul ăsta trebuie să mergem pe aici pe jos. Mamă, cum arată floarea soarelui. De mult n-am mai văzut lan de floarea soarelui semi-înflorit. Da, ne-am încărcat bateriile, pot să vă spun sincer. Nu vă puteți imagina cât de mult mi-am dorit să ies pe o apă curgătoare care să nu fie pământ cu apă, nu apă cu pământ. Deci pământ cu apă au fost toată primăvara asta și aproape toată vara până în... Deja e luna iulie, nu s-a putut pescui aproape nicio apă curgătoare din zona asta de vest. Mureș, Crișul alb, Crișul negru, 0, 0, 0, 0. Țineți aproape, vă promit că revin cu episoade și mai faine și mai interesante. Sper că și cu mai mulți pești. Aici Andrei Sava, să ne auzim cu bine.